găsit, doamne și domnilor, din nou handbal de la Ploiești, ultima zi din Final Four Cupei României, partida pentru locul 3 dintre Potaisa Turda și CSM București. Ambele echipe au pierdut-o logic ieri în semifinale. Avem finala de la 17:30 între Dinamo și Dobrogea Sud, tot pe Digisport 3. Suntem Severin Cănescu și Costi Pruna și vom comenta pentru noastră această întâlnire. CSM București a pierdut derbiul bucureștean cu Dinamo 25-28, în timp ce Potaisa Turda a pierdut cu HC Dobrogea Sud 29-36. Sunt două echipe care se întâlnesc și în semifinalele campionatului. Culmea, această partidă de Cupa României, finala mică, se petrece între meciul 1 și cel de-al doilea meci din seria semifinală dintre cele două echipe. Acolo Potaisa Turda conduce cu 1-0 după ce a câștigat meciul de pe teren propriu cu 28-27. Turda pe locul al doilea la finalul sezonului regulat, 53 de puncte, iar CSM București locul al treilea cu 52 de puncte. Câteva modificări în ambele echipe pentru întâlnirea de astăzi. A intrat Ciobanu la poartă în locul lui Iancu, alături de Blazevici, al doilea portar, tânărul pivot Becheru de la echipa de juniori a clubului, alături de Novan și alături de Stamate și Rotaru. Novan că are accidentare la mâna dreaptă, Șomlea și Stavrositul la coordonare. Marianaț, din păcate știți, s-a accidentat ieri, are cel puțin o ruptură de menisc, au spus medicii lotului, va face un remene mâine și va vedea care este diagnosticul. Milosevic, Bernatonis, Militaru și Șomlea, Azlanien și Bogdan Mănescu la 9 metri, Georgescu, Constantinescu, Roșu și Răpciugă sunt jucătorii Bucureștiului pentru această partidă. Potaisa Turda cu Adrian Țenghia, Ludovic Varo și Dragoș Fleșer, un portar de 19 ani, jucător de semicer, Georgica Cântec, Daniel Pop, 17 ani, Roland Talmaier, 20 de ani, Roman Zacaciurin, Răzvan Pavel, Cristiana Domnicăi, Radu Lazar, Mihail Huta, Ionut Ștef, Nenad Savici, Teodor Pințoiu, 17 ani, Lucian Ignaci și Raul Marian. Am spus vârstele unor jucători pentru a scoate în evidență faptul că Potaisa Turda este una din echipele care promovează cu încăpățânare juniorii crescuți în propriul centru și iată succesul la care a ajuns Potaisa Turda. Să nu uităm că în afară de această finală mică, Potaisa Turda se mai află, așa cum spuneam mai devreme, în semifinala campionatului și în finala Cupei Challenge. Apropo și de ceea ce s-a întâmplat aseară la fotbal cu Viitorul, care a câștigat campionatul. Turda va rămâne în București după această partidă, va pleca joi în Portugalia pentru meciul cu Sporting Lisabona, care va fi duminică în direct pe Digisport de la ora 19 pe Digisport 2 va fi partida și returul o săptămână mai târziu normal va fi pe Digisport. De partea cealaltă, CSM-ul normal așteaptă meciul 2 din campionat din semifinale cu Potaisa Turda. Ambele echipe își doresc să joace marea finală a campionatului cu Dinamo sau cu Constanța. Vom vedea ce se întâmplă joi în sala din Ștefan cel Mare, în partida decisivă între Dinamo și Dobrogea Sud. Meciul va fi la ora 18 pe Digisport 3, prefațată de săptămâna de handbal din sala Dinamovistă. Arbitrii partidei, Marian Băbău și Alexandru Roibu, doi tineri arbitri de aici din Ploiești, care practică această meserie între ghilimele de plăcere. Ei sunt ingineri de profesie și sunt pasionați de handbal. Da, să sperăm că vor duce bine meciul, un meci care, dincolo de toate, ne propune spectacol, nu-i așa? E finala mică, să spunem finala de consolare. Ne așteptăm la multe goluri, ne așteptăm ca echipele să nu pună mult accent pe apărare și de aici ar putea ieși un spectacol deosebit. Iată-l pe Horațiu Gal, care a început cu Raul Marian în centru, Zacaciuri în inter dreapta. În stânga este Teodor Pințoiu, unul din jucătorii tineri, doar 17 ani pentru el. Huta este pivot. Ignat extremă. Primul gol al meciului este marcat de Roman Zacaciurin. Extrema dreaptă, cred că nu am numit-o. Oricum Fleșer este în poartă, din câte îmi dau seama. Pop a început în extremă dreaptă, dar plecase în circulație de la pornit acțiunea și gol și pentru tânărul CSM-ului. Este vorba de Bogdan Mănescu.
care a început, iată, titular această partidă. La fel, roșu în stânga sa cu Milosevic. Pe apărare Stamate cu Militaru. A rămas Mănescu intermediar și lângă el în lateral este Tibi Constantinescu, care este încurajată la sală de ambii săi băieți. Au fost și ieri aici în sala Olimpia din Ploiești. Pințoiu pentru Raul Marian, aruncă pe scurt, scoate Ciobanu, mingea recuperată de Militaru. Faza a doua pentru bucureșteni. Bogdan Mănescu pentru roșu și se calmează jocul la pozițional pentru CSM. Au venit întăriri pentru ambele echipe de la turneul juniorilor 1 de la Brașov, acolo unde Bacăul a reușit să câștige din nou titlul național, învingând în finală CSM București. De acolo a venit Bogdan Mănescu, cred. Gol înscris de pe extremă, dar de roșu, fostul jucător de la Vaslui. Da. Anul trecut și Răpciugă este pe bancă, în vot la acest meci. Da, iar Potaisa Turda a pierdut finala mică pentru a termina cu lotul de juniori. A pierdut finala mică cu Farul Constanța. Farul care a pierdut și meci de promovare cu Iașiul. A câștigat Iașiul la un gol și Iașiul este virtual calificată în Liga Națională din Liga a doua. Iată, Constanța nu va avea două echipe în Liga Națională. Era vorba și despre o unire a celor două entități sportive. Gol, până la urmă, înscris de CSM prin roșu. L-ați avut în imagine pe Bogdan Mănescu, venit de 2 sezoane la CSM. Vi-l aduceți aminte, a câștigat titlul de juniori acum 3 ani cu Târgu Jiu în Polivalenta bucureșteană în fața CSM-ului. Da, nu mai e junior Mănescu, joacă la echipa a doua, l-am văzut jucând la echipa a doua a CSM-ului. Sigur că Farul ar mai avea șansa barajului. Vom vedea ce se va întâmpla. Acum Potaisa Turda se află în atac cu Pințoiu, Raul Marian. Din nou Pințoiu, pleacă Lucian Ignat. Încrucișează cu Zacaciurin, blocat de Militaru, 9 metri. Din nou Zacaciurin, se înalță, blochează Milosevic. Ciobanu pasă de contraatac pentru roșu, care alergă spre poarta adversă și fructifică peste tânărul Flesher. 4-1 pentru CSM. Vă reamintim, în campionat a învins la un gol Turda pe CSM în prima parientă semifinală. Scrie din nou Zacaciurin, care joacă cu dezvoltură în inter-dreapta. Da, pentru că la 24 de ani se simte ca un adevărat senior, nu? Pe lângă tinerii săi colegi. Sigur că acolo în apărare mai e Savic, iar în atac apare Raul Marian, care îl domină pe Zacaciurin cu experiența lor. 38 de ani o face Raul Marian în acest an. Gol înscris de Milosevic din brațele lui Flesher. Mingea a intrat în poartă, îl încurajează Horațiu Gal pe tânărul său portar. O piramidă logică și adevărată la Turda, de la mini handbal la junior 4-3-2-1. De acolo se aprovizionează, între ghilimele, să spunem, echipa de seniorii a lui Horațiu Gala pentru viitorul apropiat. Au început să apară și sponsorii la Turda, după consfătuirea oamenilor din conducerea orașului, făcută cu primarul. Asta toamnă, încet încet, firmele s-au apropiat de sportul numărul 1 al orașului și contribuie la bugetul echipei. Nu cu sume mari, dar contează să fie cât mai multe. Este cel mai important, cam așa este modelul și în țările din vest. Gol înscris de Huta de pe pivot. Vorbim de ceea ce se întâmplă la Turda. Sigur că o situație similară este și la CSM București. Foarte mulți copii care au fost înglobați la sport în general, nu numai la handbal, dar și la rugby, atletism și celelalte secții ale CSM-ului, din care probabil că la un moment dat echipele de seniori își vor trage principalii componenți. Mănescu a ajuns în centru, Șomlea în dreapta, din nou Mănescu pentru Milosevic, aruncă și scoate Flesher, recuperează Huta,
Faza a doua pentru Ardelen dusă de Savic până la Zacaciurin. Pop nu atacă poarta și se transformă totul în pozițional. Nu înțelege Horațiu Gal de ce nu a atacat tânărul Pop culoarul să arunce spre poarta lui Ciobanu. Poate că n-a fost sigur pe execuție. În mod normal, Daniel Pop este inter-dreapta. A fost promovat în 2016 din Academie sau din centrul de juniori. Golgheter al echipelor de junior 2 și 3. 294 de goluri a dat acum 2 sezoane, când evolua, era eligibil și pentru junior 2 și pentru junior 3. A început la 11 ani handbalul, convins de bunicul său. Îi place Abalo și vrea să joace la PSG și Kiel. Acest Daniel Pop. E bine să-ți pui ținte înalte pentru a ajunge un jucător bun. A aruncat de pe Inter la faza precedentă și a fructificat chiar din cross față de postul său. 5-4 pe 2 goluri legate pentru Turda. 5-4 CSM-ul în minutul 7. Partidă pentru locul 3 în Cupa României. La 5 și jumătate avem finala între Dinamo și Constanța. Fault în atac la Stamate. Turda în atac, Zacaciurin. Sare mingea răului Pințoiu, dar ajunge cu noroc la Huta. Aruncare de la 9 metri, a fost blocat Huta de Hristo Milosevic. Cu o poftă mare să joace handbal Hristo Milosevic. El a fost ghinionist în acest sezon. A fost adus acum 2 sezoane, dar în acest sezon au mai venit Sorina și Aslanian, că depășeau numărul de străini cei de la CSM București. Criterii ale federației, dar și... Bine, confuzia a plecat din altă parte. Franța era considerată între primele... ce gol reușește acum Raul Marian! Între primele 3 campionate ale Europei, dar Ungaria a trecut peste Franța din cauza rezultate sau datorită rezultatelor mai bune. Și așa a ajuns Hristo Milosevic să stea multă vreme în afara lotului, cel puțin în campionat, până când și-a luat cetățenia Humed. Da. Și Milosevic a jucat și el la Naționala Bosniei. Da, în Naționala statului ex-Iugoslav. Apără Fleșer, o minge deviată de Colgise, acum Pințoiu pentru Zacaciurin, prinde Interul dreapta, mingea de la Gleznea, a angajat inteligent Savic, dar a fost faultat sârbul care acum iese la schimbare și intră un alt veteran, Raul Marian. Da, Raul Marian revenit în această iarnă la antrenamentele echipei după ce se retrăsese la finalul sezonului trecut. Raul Marian, dispecerul Turdei. Zacaciurin, Marian îl angajează pe Huta. Ghinion pentru pivotul băimărean, a aruncat în bară. Frumoasă faza ardelenilor și închide aici cu gol interesant roșu. S-a înălțat precum un Inter și a fructificat, avertizată cu galben Iulian Stamate. 10 minute din această primă repriză ați avut reușita lui Roșu. 27 de ani are Roșu, e născut la Botoșani, a mai jucat la Suceava și la Vaslui. Mâine mai avem handbal pe Digisport 3. CSM București, HM Râmnicu Vâlcea în sferturile de finala ale Cupei României pentru fete. A aruncat Ignat, a scos Ciobanu, liber Stamate și învinge pe Fleșer. Golul și răspuns de CSM, 7-5 pentru București. Pințoiu aruncă de pe picioare, recuperează Ignat, 2 intervenții consecutive ale lui Ionuț Ciobanu. Ionuț Ciobanu, un portar de 32 de ani, a venit vara trecută la CSM București de la Mulhouse din Franța. Pințoiu aruncare de la 7 metri și un cartonaș galben pe care îl primește Robert Militaru. Pințoiu va executa aruncarea de la 7 metri, rămâne Ionuț Ciobanu în poartă. Din prima aruncă Pințoiu și înscrie.
17 ani, născut la Turda, 1,92 m. A început la 8 ani handbalul, a mai făcut și basket. A fost promovat de Horațiu Gal în 2015 la echipa mare. Șomlea rămâne în centru, spuneam, Marianaț, din păcate accidentat chiar pe final de sezon. Milosevic Probabil că nu va mai juca până la finalul sezonului. Roșu, Sănață din nou lasă mingea pe spate, dar din fault a tamponat acolo Pințoiu, ajutat și de Savic. 9 metri pentru bucureșteni. Ar fi important pentru Marianaț să nu aibă și ruptură de ligamente, ce ar fi o accidentare mai gravă, acea meniscul se rezolvă mai repede. Bună intervenție a portarului Fleșer. Zacaciurin, Savic pentru Ignat, gol marcat de Ignat. Nu i-a venit cel mai bine pasa, dar a reușit să recupereze, să se echilibreze și să înscrie. Egalează din nou Turda de această dată la 7 minutul 12. A agățat mingea cu mâna stângă Lucian Ignat și a aruncat cu dreapta în poartă. Nici o schimbare dată la CSM, afară de clasica în care apare și atacul Militaru. Șomlea depășește, foarte frumoasă pasa și golul marcat de Alin Roșu. Huta violent aruncă pe al doilea pas, însă nu poate să surprindă pe Ciobanu. Nu l-am văzut de mult pe Huta să arunce de o asemenea manieră. 13 minute, un gol pentru CSM, care are atacul pozițional. Schimb de locuri între Șomlea și Milosevic la 9 metri pentru CSM. Șomlea aruncă puternic și înscrie. Profită handbaliștii celor două echipe că nu există neapărat o apărare eficientă sau dispusă să facă un efort maxim. Locul 3 sau locul 4, aproape același lucru, normal, numai pentru statistică ar fi. Nu se întâmplă nimic dacă câștigi această partidă, decât pentru moral, să spunem, în semifinale campionatului. Golul înscris de Pințoiu. A intrat cu multă încredere în joc Pințoiu, la fel ca și tinerii săi colegi Fleșer sau Pop. Din cei trei doar Fleșer își termină junioratul, ceilalți doi vor fi în continuare și componenței echipei de juniori 1 a Turzii. A încercat Șomlea, o pasă către Roșu, tot Șomlea recuperează. Șomlea, din nou Ramon Șomlea, născut chiar la Câmpia Turzii, interesant. Hristo Milosevic. Mănescu a fost din nou Milosevic faultat de Zacaciurin, 9 metri. Suntem la jumătatea primei reprize în prepasiv CSM-ul, dar nu mai contează, aruncă Milosevic și îl învinge pe Fleșer. Balonul a fost ușor deviat, asta îi arată și Fleșer, antrenorul său. A și venit rău portarului de la Turda între picior și braț. Primă mingea la 9 metri ardelenii, acum Huta și ajută colegii ieșit din dispozitiv, scapă Pințoiu, tot el recuperează Huta pentru Zacaciurin cu o dispoziție bună de joc, aruncă mingea deviată și scoate Ciobanu. Milosevic. A ieșit Zacaciurin, acum Șomlea în inter dreapta, i-a pasat lui Constantinescu, a călcat semicercul Tiberiu Constantinescu. Scapă mingea Ignat și se lovește în picior. Șomlea, Milosevic.
Ramon Șomlea, Mănescu. A indicat schema Șomlea și a mutat pivotul pe Stamate în dreapta. Este supravegheat Stamate de Savic. Șomlea aruncă de pe picioare și reflex bun al lui Fleșer, care declanșează contraatacul. Pop reușește să înscrie după o luptă frumoasă. Da, l-a lăsat Milošević până la urmă, dar tot s-a ales cu cală pe sârbul de la Potaisa. Nu joacă obișnuiții Iancu, Amihăesei, Cântec și Rotaru, care este o absență mai îndelugată. Are o problemă la inghinal, care i-a recidivat, are o ruptură. Oricum, cei trei, Iancu, Amihăesei și Cântec, vor juca pentru Turda la Lisabona duminica viitoare pe Digi Sport, în finala Cupei Challenge. Rotaru probabil în ultimul meci, dacă va fi meci decisiv cu CSM-ul în campionatul român în semifinală. Apără Fleșer în fața lui Mănescu. Ignat duce faza a doua pentru Savic, bară pentru sârb. El e apărător. Da, Stamate pentru militarul, tamponat pe braț. Revine și Savic pe semicerc, mai greu, și el e un veteran. Nenad Savic, 35 de ani. Iugo Vișcaci, Trieste și Dinamo. Evident, citeam preferințele lui Nenad Savic, Didier Dinar, evident, și Rembo, dar îi plac și sarmalele. Da, joacă de mult timp în România. Spuneau conducătorii Potaisei că încearcă să-l țină la club după ce se lasă de handbal pe Nenad Savic. Pași în fault, 9 metri, au dat arbitrii. A apărut Stavrositul cu numărul 10, să știi, și nu cel obișnuit, 11. Da, așa era pe foaia de joc, cu numărul 11, cu numărul lui obișnuit. Da, e în tricoul lui Sorina acum, să știi. Da. Nu a putut să prindă mingea Bernat Omis, dar nici Pop. În această fază greșel de o parte și de cealaltă, în minutul 19. Adică Stavrositul are numărul 10 pe tricou și numărul 11 la short. La short. E bine. E 10 și, puțin, poate 10 și jumătate, nu? Nu și-a mai găsit tricoul de când n-a mai jucat. Și l-a luat al lui Sorina. Dar nu și-a uitat maestria. Marius Stavrositul a încercat o pasă șmecherească pe lângă pivot spre Rotaru. Stavrositul probabil inspirat de ceea ce s-a întâmplat ieri în sportul românesc. Cu Hagi câștigând campionatul și Simona Halep reușind să câștige turneul WTA de la Madrid. Vrea să aducă și el o medalie, măcar de bronz, pentru comunitatea paromână. Continuând pe această linie cu Dobrogeni, a câștigat și Dobrogeasul la handbal, nu? Semifinala. Da. Deci 3 victorii mari pentru constanțeni ieri. Să vedem ce se va întâmpla astăzi în finala Cupei României între Constanța și Dinamo la 5:30 pe Digi Sport 3. Un meci extrem de interesant și așteptat de fanii handbalului. Unui singur Macedonia i-a mers rău ieri, nu? Cici Becali. A intrat și Ștef pe pivot la Turda. Pințoiu faultat. În această vară vor fi două evenimente foarte plăcute în locul Potaisei. Doi jucători importanți. Bernat Omis a scăpat pe contraatac și înscrie. Spuneam de doi jucători care împart același post. Cântec și Radu Lazar se vor căsători. Și spuneau conducătorii clubului că le va fi greu, trebuie să se împartă între cele două petreceri. Va fi în aceea zi căsătoria celor doi. Da. Cu Diana Puiu se căsătorește Radu Lazar, jucătoarea care am văzut-o de atâtea ori în acest sezon pe Digi Sport. Faultat Zacaciurin de către Bernat Omis. Cu medalie de bronz, nu? Diana Puiu. Nu? Pentru fosta sa echipă, Zalău. Da. Zacaciurin aruncă și îl învinge pe
Marius Ciobanu. Paradă extraordinară Fleșer în fața lui Stavrositu, care cerea din priviri un 7 metri arbitrilor. Atac al Potaisei Turda. Zaca Ciurin, încă 10 minute din prima repriză, 11-10, CSM-ul conduce. Au posibilitatea să egaleze. Ștef e deocamdată conducător de joc, intră în pivot, nu s-a înțeles cu Huta. Contraatac pentru CSM București, roșu înscrie. O greșeală la pasare, s-au pripit ardelenii din Horațiu Gal, mulțumit antrenorilor la bancă. 12-10 pentru CSM. Am văzut-o pe Diana Puiu cu Universitatea Cluj în ultimul meci din cupă, cu CSM București. CSM București, spuneam, joacă mâine la ora 19 pe Digi-Sport 3 împotriva HM-ului din Râmnicu Vâlcea. Se pregătește să intre, iată, cu numărul 18, Becheru, care și el are tricoul lui Marius Novanc. Îi se acoperă numele lui Novanc. Spuneam în tribună, care are o problemă la degetul mare de la mâna dreaptă, dar nimic grav pentru el. A fost protejat, să spunem, la această întâlnire. Zaca Ciurin, blocat de roșu, 9 metri. Zaca Ciurin din nou. Îi pasează lui Ștef, încearcă pentru Pop. Zaca Ciurin. Mingea ajunge la Ștef, care înscrie bună angajarea lui Pințoiu. Pentru Ionuț Ștef, 35 de ani are și jucătorul născut la Cluj-Napoca. Ardelenii vor încerca maxim 2 transferuri, spuneau, pentru sezonul viitor, pentru că sunt mulțumiți de lotul pe care îl au. Au făcut mai multe schimbări, știți, astă vară. Din păcate, Rotaru s-a accidentat. Însă el este un jucător care s-a acomodat foarte repede la Turda. Ratomis pentru Stavrositu, care până la urmă scrie, s-a lăsat avantaj și la apărare în semicercă a tânărului Pop. Dacă am avea și noi buget, precum celelalte semifinaliste din campionat, spuneau ardelenii, ne-am bate și noi cu siguranță la titlu. Deja o fac, adică își dau seama probabil că vor să fie modești. Multe șanse, da. Dar probabil se gândeau că ar fi putut să-și întărească lotul și să se bată cu șanse reale de la început pentru titlu. Pentru că, iată, Turda este surpriza plăcută din handbalul românesc, care n-au obișnuit de 6 sezoane de când a promovat. Da, o constanță incredibilă, în special pe teren propriu. Cred că un singur meci au pierdut sau l-au terminat la egalitate în acest sezon. Verific imediat. Cu Dinamo au pierdut acasă 31-36 și acela a fost singurul meci în care au cedat puncte în campionat pe teren propriu. Zaca Ciurin a aruncat din fault, scoate 9 metri în prepasiv Turda. Mai sunt 6 minute din repriză, 2 goluri pentru CSM în meciul pentru locul 3 din Cupa României. Zaca Ciurin blochează militarul. Cade Zaca Ciurin peste roșu. Săptămâna viitoare, tot la Ploiești, va fi și Final Four-ul Cupei României la fete. Cunoaștem deja 3 echipe din 4. V-a spus Costi, mâine va fi meciul dintre CSM București și Vâlcea. Celelalte 3 echipe calificate: SCM Craiova, CSM Slobozia și CSM Bistrița și Unirea Slobozia. Și Bistrița, da? așa. Acestea sunt cele 2 echipe surpriză. Chiar a fost o competiție a knockout-urilor. Această ediție de Cupa României prinde până la urmă Rotaru și scrie pe contraatac o pasă perfectă din partea lui Ciobanu. Felicitat de colegii de la bancă. 14-11 pentru București. Da, probabil va merge în Final Four-ul de săptămâna viitoare și CSM București. E favorită în fața lui HM Râmnicu Vâlcea.
și toată lumea, toți antrenorii încearcă să evite în semifinale CSM-ul pentru a juca marea finală. Ar fi cea mai mare surpriză a sezonului. Da. Slobozia să ajungă în finală cu CSM-ul și se joace în cupele europene și bis ar fi o surpriză normal. Craiova a avut ca obiectiv să joace în Europa și ea normal joacă șansa până la capăt. Oricum și-a realizat obiectivul nou, locul al 4-lea la finalul campionatului pentru SCM Craiova. Am văzut și ieri și azi o parte din jucătoarele de la Corona Brașov. Din păcate pentru ele n-au avut un sezon bun, terminat pe locul al 6-lea. Stavrositu a încercat să-l angajeze pe Rotaru. Prea tare pasa lui Stavrositu din contact. Zacaciurin faultat de Rotaru. Rotaru, 20 de eliminări suferite în sezonul de campionat, evident. E al doilea cel mai eliminat jucător de la CSM București, după Aslania, 25 de eliminări. Rotaru a crescut mult în ultimele 2 sezoane. Este selecționat și de Xavi Pascual în echipa mare a României. Aruncă Zacaciurin pe pătrundere. 97 de km pe oră aruncarea sa. 3 minute și jumătate, un gol pentru CSM de la +3. Cam acestea au fost fluctuațiile pe tabelă. Între +1 și +3 pentru CSM București. Ceea ce îl privește pe Rotaru, mi-l aduc aminte de la turneul acela de la Pitești, de calificare pentru mondialul sub-21 din Brazilia. Pe de o parte a dat golul decisiv al României, care s-a calificat, gol marcat de Mănescu. Pe de altă parte, mi-a plăcut cum a vorbit, mi-a plăcut hotărârea pe care a avut-o la declarații, la interviul de după. El a povestit acea fază, spuneam gol în ultimele secunde și înainte fusese un time-out și a zis ce am vorbit la time-out să-mi dea pasa că eu o să dau gol. Nu a avut nevoie de explicații, de scheme, nu, să ajungă mingea la mine, eu voi da gol. Foarte hotărât mi s-a părut și îmi place și văd această hotărâre și în jocul lui, în special în apărare, e foarte serios. Ai spațiu foarte mare aici. Tot aglomerează acolo în centrul la Moș și la Zacaciuri. Haide cu schimbarea de direcție și pe interior, da? Și cu pas mai departe la Lucian. Ioan, să nu începem cu recombinația. N-am de 2-3 ori mingea, ajungem pe pivoți. Hai, da. Hai, nu stăm încet. Stăm la, ne lăsăm în spațiu. Bine. Haide, hai găsim. L-ați văzut și pe Cântec mai devreme acolo, probabil că nu va juca nici astăzi, este, spunea și Costi ceva mai devreme, accidentat. Horațiu Gala are 48 de ani, este de la începutul proiectului Potaisa Turda, în stânga este sora lui Laurențiu Toma, pe care îl vom vedea în finala mare de la 17:30 de minute. Spuneam, el de la începutul proiectului a promovat cu Turda în Liga Națională în 2011, medalie de bronz, 2014, ca jucător campion cu Poli Timișoara în 1991, într-o echipă stelară, nu? Printre ei Buligan și Vlad Caba. Ofertat de Federația Română de Handbal în 2014 pentru a prelua postul de selecționer, a spus că nu este pregătit încă. Zacaciurin a agățat mingea, a pasat lui Pop, care a fost musculat. Faul pentru Potaisa, mai sunt 2 minute și 10 secunde. Pințoiu, în extremă, zonă grea, dar fructifică elegant Ignat. N-a mai dat în centru Pințoiu, l-am auzit pe Horațiu Gala reproșându-i acest lucru, dar în primul rând a lucrat la moralul lui Pințoiu, pentru că la time-out, primele cuvinte pe care le-am auzit noi au fost, ți-au trecut emoțiile, Teo, probabil că a acuzat șocul acestui meci, care pentru un tânăr jucător chiar are miză.
trebuie să impresioneze, nu? Foarte bine Fleischer a scos colțul scurt, aplaudat de Țenghia, titularul să spună la Potaisei. Varo e mai liniștit. Nu se ridică pentru atâta lucru. Ignat pasă peste până la Pavel, care iese la schimbare. Intră Huta pe pivot. Schimbarea între apărare și atac la Turda în ultimele minute. Încă 60 de secunde din prima repriză. Meci pentru locul 3 în Cupa României, 15-14 CSM. Pințoi a vrut să dea pasă printre pentru Huta. Picior neintenționat din mișcare, roșu, 9 metri. Pințoiu aruncă în blocajul lui Rotaru. metri, încă 30 de secunde. Zacaciurin pentru Pințoiu. Zacaciurin, pasă frumoasă, gol marcat de Pop. Frumoasă fază, atacul succesiv, extrema liberă, angajată la timp, pe lanul perfect și gol marcat de Daniel Pop. Da, combinație în 3 care a curs șnur pentru Turda. Mai sunt 10 secunde să vedem ce reușește CSM-ul pe ultimul atac pozițional. Stavrositu aruncă, blochează Pavel, este corner și se termină până la urmă repriza 15-15. Dacă vom avea un scor egal și după repriza a doua vom avea lucruri de la 7 metri. Luăm pauză și revenim după 9 minute. Transmisiune directă cu Sala Olimpia din Ploiești, semifinala, finala mică a Cupei României. La pauză, Potaisa Turda, CSM București 15-15, Final Four-ul Cupei României de la 17:30. Va fi finala mare dintre Dinamo și HC Dobrogea Sud Constanța. O primă repriză frumoasă între Potaisa Turda și CSM București. Reamintesc echipe care se întâlnesc și în semifinala campionatului. Acolo conduce Potaisa Turda cu 1-0. O primă repriză în care nu s-a pus accent pe apărare, evident, s-au dat multe goluri. A fost spectacol din perspectiva jucătorilor de atac, nu și a portarilor sau a apărătorilor. Sigur că și portariul a avut câteva intervenții bune. Tânărul Pințoiu la Turda și Iancu la CSM București. Nu Iancu, scuze, Ciobanu. Atmosfera încă este de vacanță aici, înaintea reprizei secunde. Mascota Federației Române de Handbal, Dacul își face de cap, să spunem, în centrul Are mișcări. Are mișcări. Da. Și în câteva momente se rea partida, iată, și mascota care se duce repede în tribună. Vom avea încă 30 de minute între București și Turda. Vom avea meci în campionat între cele două în semifinală. Apoi, nu uitați, la 5:30, finala Cupei României între Dinamo și Dobrogea Sud. Ți l-ai închipuit pe Dac portar, Costi? Jumătate de poartă acoperă, da. numai din talia sa și de cum este echipat. Nu se mișcă. Ar fi ca, ți-l mai amintești pe Puliejevici de la Pix Szeged. Sau cine să... Uite, Șterbic. Șterbic, da, a slăbit Șterbic. Stai da? că vine la noi Dacu acum, stai așa. A venit lângă noi, a obosit mascota și a venit lângă noi. Nu e ca pe casca, altfel ar fi o problemă pentru unul din noi. Iată și pe arbitrii, Marian Băbău și Alexandru Roibu, localnici din Ploiești. Se pregătesc să fluieră începutul reprizei a doua. CSM-ul va avea primul atac din repriza a doua. Stamate este cu mingea în mână, el este pivotul CSM-ului pentru primul atac din repriza a doua. Șomlea, conducător de joc, Aslanian și Milošević, cei doi interi, Constantinescu și Răpciugă, extreme. Stăteam și Bogdan Severin să
spunem și ce dialog am avut în pauza acestei partide, cu cine am avut onoarea să discutăm. Spuneai că e o atmosferă de vacanță, dar e destulă tensiune, știi cum e? Iată-l pe Șomblea, ce depășire frumoasă, dar ce intervenție a lui Pințoiu și recuperează Huta, care este împins de Constantinescu. Nu prea e vacanță în timpul ăla, exact la asta mă gândeam, nu prea e vacanță în pline semifinale de campionat. Da. A venit lângă noi unul dintre cei mai buni arbitri din România, Robert Harabagiu. Și din vorbă în vorbă, din glumă în glumă, ce a adus aminte că a fost paria între Zalău și Brăila și domnia sa era supărată pe noi cum am comentat partida și până la urmă, mai în glumă, mai în serios, a spus că ne vedem în instanță dacă vom mai comenta vreodată despre arbitraj, când probabil oficializează domnia sa. Sper că mai în glumă, totuși. Da, probabil. Suntem în 2017, deci noi comentăm ce vedem pe teren sau la televizor, nu putem să închidem ochii la unele faze care sunt în contradicție cu ce scrie în regulament. Adevărat, dacă noi nu știm regulamentul cum știu arbitrii, este normal că dânsii știu 1000%, dar cât ne pricepem și noi. Când se trage de tricou un jucător sau când se fac pași sau iei mingea din semicerc, mai vedem și noi și știm ce spune regulamentul. Cam asta se întâmplă în România în 2017. Cineva că câteodată noi comentăm după reluare, ceea ce nu e chiar în regulă. Unele lucruri se văd și în timpul meciului, destul de limpede. A mai fost și un cetățean pe la Baia Mare care ne-a amenințat că vine după noi la București, însă domnia s-a avut de făcut niște drumuri pe la instanțele locale. Deci asta s-a întâmplat în pauză, am fost avertizați de arbitrul Robert Harabagiu că ne vedem în instanță dacă mai comentăm de arbitraj. Acum poate o să punem și noi pe site-ul DigiSport să facem un sondaj ce vor și spectatorii sau telespectatorii să vadă și să audă. Destul de delicat să îți faci meseria în astfel de condiții, dar sperăm că domnul profesor Robert Harabagiu a încercat să glumească. Sigur. Raul Marian pasă pentru Huta. Acum Pințoiu. A fost blocat la un moment dat portarul celor de la Turda. Intrat inter dreapta Talmaier, care a jucat în prima repriză. O să vrei totuși, dacă se ajunge acolo, să lucrăm împreună la montajul acelui meci incriminat. Revenim la meci pentru că e o sărbătoare, nu e așa, Cupa României. Sigur că este o discuție cu această organizare a Final Four-ului. Aruncă peste poartă Talmaier. El inițial era programat săptămâna viitoare, practic între semifinale și finale în primă instanță, deși dacă va fi meci decisiv între cele două echipe care sunt acum pe teren, din nou s-ar fi creat un dezacord acolo. Jucai Final Four-ul Cupei României și apoi meciul decisiv în campionat și se ajunge la situații de genul acesta, în care două echipe să se întâlnească de 2 ori în 4 zile. E și cazul Potaisei Turda cu CSM București și cazul lui Dinamo cu Dobrogea Sud, cele două echipe care se vor întâlni în finală și apoi în direct la DigiSport joi în meciul decisiv. Frumos golul lui Maria Răpciugă. Da, care nu prea a fost folosit în acest sezon și greu când ai pe post pe negru și pe roșu. Roșu venit chiar roșu și negru. Da, de la Vaslui. În amintirea formației. Nu da, bine că nu l-are pe Cristi Minculescu sau pe Dan Bitman pe post. În altă ordine de idei, probabil că ar trebui găsită o soluție mai bună pentru acest Final Four al Cupei României, care trebuie să fie o sărbătoare. Ar trebui să vină mulți suporteri și poate că ce pasă prinde acolo Răpciugă, care înscrie din nou. A profitat de ieșirea lui Fleșer, care nu a fost una corectă. Poate undeva, vezi, s-au disputat 3 etape din retur undeva în luna decembrie. Sigur că este aglomerat calendarul, dar poate că în loc de acele
3 etape să fie una sau două sau niciuna și să fie Final Four-ul Cupei României. Știi ce se întâmplă? Dacă știi din timp, unele echipe sunt sigure de calificarea în cupele europene, obiectivul. Poate că mai multe echipe își vor da interesul pentru Cupa României și poate că ar fi o idee mai bună, nu știu, e o sugestie. Sper că nu vom fi dați în judecată de către federație, că venim și noi cu unele propuneri pe care le gândim, tocmai pentru a face mai atractiv un produs pe care îl oferim telespectatorilor noștri, nu în ultimul rând, evident. Da, și echipele ar fi de acord cu acest program. Normal să joace Final Four-ul cel puțin la mijlocul sezonului. Gol înscris de Milosevic pe faza a doua. Am văzut în Ungaria că așa s-a jucat, a fost aceeași finală Pic Szeged cu Veszprém, dar s-a jucat undeva în decembrie. 4 goluri pentru CSM în minutul 36. Intră iarăși Ștef. Vor juca ardelenii cu doi pivoți la un moment dat. A făcut semn Ștef lui Huta să se ducă în altă zonă a terenului între Aslanian și Stamate. Zacaciurin pentru Pințoiu, din nou Zacaciurin, Pințoiu își face culoar în diagonală, aruncă spectaculos sub transversală între brațele lui Blazevic. Tibi Constantinescu în dreapta, Râpciug în stânga, pivot Stamate, Milosevic centru, Șomna stânga, Aslanian în dreapta. Echipa CSM-ului pentru această fază. Se duc la acțiunea tactică. Aslanian pentru Șomna, Milosevic. Gol înscris de Hristo Milosevic. Se desprinde din nou CSM București și în prima repriză. De două ori CSM-ul a făcut o diferență destul de clară, dar Kutaisa Turda a avut resurse să revină. E o echipă de care nu scapi foarte ușor. Și-au împărțit victoriile, să știm. Am uitat în ultimele 5 meciuri pe site-ul Federației Române de Handbal. Cele două echipe și-au câștigat meciurile de acasă. Ștef în poziția coordonatorului, se duce acum normal pe pivot. Zacaciurin, faultat Huta, se lasă avantaj și înscrie Ștef. Pasă bună lui Huta din faul. 17-20, minutul 38. Probabil jocul va fi mai animat normal în finala pentru trofeu. Vor fi și mai mulți spectatori. Cam același număr de fani Handbal din Ploiești și ieri și astăzi la Final Four. Asta este problema când organizezi pe teren neutru și acolo nu există echipă de handbal. Din păcate, că la Ploiești s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu handbalul. Știți bine, s-a desfințat echipa. Și ce echipă avea la fete în special, da? De Cupă Europeană avea la un moment dat CSM Ploieștiul, păcat. Un antrenor foarte bun, Neven Hrupeț, pe care l-am văzut antrenând în Liga Campionilor, Podravka Koprivnica. Pințoiu. Din păcate asta cu organizarea e și din cauza orgolilor unor persoane și din federație și din cadrul cluburilor. Da, se caută gratuitatea. Știi că orașul Ploiești a plătit toată organizarea pentru acest turneu. Pe de o parte, pe de altă parte, cei implicați pe teren se leagă, uite cum s-a întâmplat și la Final Four-ul organizat de Baia Mare. Constanța s-a simțit nedreptățită și a fost, am văzut cu toții, de arbitraj atunci și s-a spus că pentru că gazdele trebuiau să ajungă în finală, că era o rețetă de succes, de aceea arbitrajul a influențat acel meci. Până la urmă totuși avem nevoie de spectatori și de un arbitraj echilibrat. Dar avem nevoie de spectatori pentru că nu e așa. Iată ratarea lui Stamate aici.
în momentul când declanșezi sau lansezi o campanie handbalul sport național, ai nevoie de mulți oameni care să vină alături de tine, să le oferi ceva și am văzut care a fost organizarea la Budapesta, tu ai fost și la Köln, ai văzut ce se întâmplă în jurul evenimentului în sine, evenimentului sportiv. E foarte multă lume implicată și așa ar trebui să fie și la Cupa României. Adică nu e suficient să pui un dac care se plimbă printre spectatori și animă un pic asistența. Ai nevoie de mult mai multe lucruri. Și uite, chiar mă uitam în pauză, aici în fața sălii Olimpia din Ploiești, e un parc care ar fi trebuit să fie transformat într-o sărbătoare a handbalului. Dar nici afișe nu am văzut prin centru. Sigur, e un început, nu zic. Da. Am zis un că lucru sunt niște perfectibil. afișe, dar nu sunt trecute numele echipelor pe acele afișe. Au spus participanții la acest turneu. În fine, sunt tot felul de scăpări, dar știi, acest turneu trebuie să fie făcut în paralel cu Cupa României la fete, trebuie să fie cuplaj la București, dar totul din cauza, între ghilimele, Potaisei Turzii, care s-a calificat în finala Cupei Challenge și a dat peste cap programul. Astfel avem cuplaj vineri, sâmbătă, duminică în polivalentă. Da, și revenim la ideea aceea că în decembrie programul competițional e puțin mai relaxat decât în final de sezon, unde sunt orgolii mari. Gândește-te și la oboseala jucătorilor, nu? Acumulată de-a lungul sezonului, oricând se poate întâmpla. Uite ce s-a întâmplat ieri într-un final de meci care nu mai însemna nimic cu jucătorul de la CSM, cu Sasha Marianaț. Un jucător capital, de altfel, pentru Da, va fi CSM. extrem de importantă absența sa la meciul cu Turda, dar din campionat. El a făcut jocul, s-a văzut cât de mult a sănătat Marianaț, cât timp n-a evoluat, pentru că nu avea acea selecție pentru națională. Nu se încadra în regulament. Da, așa este cu Final Four-ul. Venim de la Budapesta și avem, avem termen de comparație fără să vrem. Puta joacă pentru Ignat. Adomnicăi n-a prins mingea colegul său mai tânăr acolo, Pop. Aslanian pasă frontală și fricutică, cu siguranță Stamate. Minutul 42. 23-17, s-a cam rupt meciul în această perioadă. Iată-l pe Horațiu Gal apelând la veteranii săi, îl trimite pe Cristi Adomnicăi în teren, iar Ignat a venit în inter stânga. Ratează cei de la Potaisa Turda. Constantinescu se înțelege admirabil cu răpciugă, dar ce intervenție are tânărul Dragoș Fleșer, bravo! Adomnicăi a fost faultat, a dat din încheietură, dar pe lângă poarta lui Blazevici, peste Bozniac, dar și pe lângă poartă. Vedem intervenția lui Fleșer în situație de 1-1 cu răpciugă și faultul la Adomnicăi. L-a impresionat și pe Varo, care s-a ridicat să-i ofere sticla de apă, da? De apă. Hidratează tânărul Fleșer. Gol de la 7 metri reușit de Turda. Din nou Stamate foarte bine angajat. Adomnicăi a ajutat să se ridice 6 goluri din nou pentru bucureșteni față de clujenii din Turda. doi adversari de lungă durată, Stamate și Adomnicăi, cel care înscrie mai devreme. Cel care înscrie acum. Da, Stamate și Adomnicăi au dat lupte grele. Stamate pe când evolua la Steaua, Adomnicăi la UCM Reșița. Ce rivalități au fost de-a lungul timpului, de-a lungul ultimului timp, pentru că știm rivalitatea dintre Steaua Dinamo, care durează de o viață. HCM Constanța contra lui UCM Reșița, contra Stelei, contra lui Dinamo. Gol marcat de Hristo Milosevic. Au doi aruncători foarte puternici, cum în lotul de 16, acest Milosevic și Bernatonis, care au același gen de aruncări în forță, pe lansare sau de pe picioare. Da, vom vedea în finala mare pe frații Estechi cu niște aruncări fantastice.
Dinamo va întâlni HC Dobrogea Sud de la 17:30 de minute în direct aici la noi. Ignat a fost faultat pe pătundere, mai sunt 15 minute din partidă. 6 goluri pentru CSM, care este pe apărare. Aslanian l-a lovit prima eliminare. pe Ignat, da. Această încercare de pătrundere a jucătorului la Turda. Își recunoaște greșeala Aslanian. Omul cu cel mai multe eliminări. Da, păi nu, pentru el nu există meci amical. Pentru sârbi, pentru ruși, nu. I-a dat un tampon în piept spre gât. Frumoasă pasă pe evitare a doi adversari și scrie din nou Pop de pe extremă. O șansă pentru Potaisa Turda să revină în meci. Cele 2 minute de superioritate. A scos portarul Zvonko Șundovski, a intrat Bogdan Mănescu. Nu se grăbește de la CSM. Șomlea. Începe acțiunea tactică, Milosevic în centru pentru Tibi Constantinescu. Mănescu și Șomlea tot în extremă, la Răpciugă apără din nou Fleșer, poarta goală. Gol spectaculos înscris de tânărul Pop, aplaudat de toți colegii de pe bancă. Ce aruncare spectaculoasă a avut. Horațiu Gal nu mai a zâmbit spre jucătorul său, nu l-a aplaudat, cred că mai așteaptă vreo 2-3 astfel de reușite și apoi... O poziție grea. Da. Multă siguranță pe extrema dreaptă a Turzii. Bravo lui. Văzut un gol al lui Dinar, așa, în Liga Campionilor, dar să știi că venea din centru, nu de acolo, din exterior. Gol marcat de Tiberiu Constantinescu. Repunere ultra rapidă, dar Pop a intrat repede în jumătatea adversă. Ștef, Pop, Adomnică, Ignat, Zacaciuri în centru și Huta pe pivot. Iată un alt modul de atac pentru Turda. Pătrunde Zacaciuri, blochează Blazevic de drum la contraatac pentru Stamate. La are la susținere pe Tibi Constantinescu. Apără cu genunchiul Fleșer. Bune paradele lui Fleșer. Pași. Zacaciuri din spatele lui Stamate. A luat mingea bucureșteanului. Pavel, dar apără Blažević. Ce duel al portarilor în aceste momente. Militaru se repede pe contraatac. Ratează Stamate. Frumoasă bolta. Declanșează contraatacul. Huta. A ieșit portarul. Aruncare de la 7 metri și eliminare de 2 minute. Credeam că pentru Blažević, dar nu pentru Bogdan Mănescu. Deci poate face finalul greu de partidă CSM-ul prin aceste inexactități. Zacaciuri față în față cu Blazevic. La siguranța dată pe sub transversală. 22-26, încă 12 minute din partida pentru locul 3 în Cupa României. La 5:30 avem finala pentru trofeu între Dinamo și Dobrogea Sud. Foarte multe transmisiuni interesante astăzi, dar le voi spune măcar o parte din ele atunci când jocul va fi întrerupt. Șomlea, Constantinescu, Aslanian, Răciugă, Milosevic, Șomlea din nou. Se întoarce Șomlea. E poarta goală în continuare la CSM București. Șomlea îl angajează pe Stamate, care deschide bine pentru Constantinescu, care înscrie. Altruist a fost Stamate și inteligent. Avea 2 adversari peri și Tibi era liber. Ignat pentru Huta, faultat de acela Stamate.
9 metri pentru Potaisa. Zacaciurin, omul adus în handbalul din România la Știința Bacău încă de când era junior, campion național de junior cu Știința Bacău. A jucat și la echipa mare, apoi a mers la Dunărea Călăraș. Venit, iată, la Potaisa Turda. Așa cum spuneai, Costi, există o constanță la Potaisa Turda în ultimele sezoane. Foarte puține transferuri în intersezon, 2, 3, 4, în posturile în care lipsesc oameni sau pleacă alți jucători. Este o construcție bună la Turda. Întotdeauna există și jucători tineri care vin din spate. Acum, din poartă în poartă, pe lângă ratata Domnicăi. A fost sigur de traiectoria de gol Cristian Domnicăi, dar mingea nu l-a ascultat. 10 minute jumătate din această partidă. 5 goluri Bucureștiul, care este pe pozițional. Iese Stamate și intră tânărul Becheru pe pivot. Uite, vara trecută au plecat 3 jucători. Portarul Peter Palag a venit în locul său Țenghia. Au plecat Marius Bondar și Cristian Suciu. Au fost aduși Zacaciurin, Iancu și promovați tinerii bulgari, Pop. Fleșer juca dinainte, Pințoiu. Da. Pințoiu a jucat și în sezonul trecut. Da. Spuneai, și în această vară se tatonează piața transferurilor. Deocamdată echipele de băieți n-au anunțat foarte multe, sigur, nici cele de fete, cu excepția CSM-ului, care e dintr-o altă ligă, acolo unde se anunță transferurile. Răpciugă pentru Milošević în poziție centrală, Aslanian pasă în extremă, Răpciugă pune mingea peste Fleșer în poartă. Din nou 6 goluri CSM față de Potaisa, 9 minute din partidă. 36 de ani are Marian Răpciugă, născut la Mediaș. A jucat 10 ani la Steaua, a câștigat Cupa Challenge în 2006 după acea finală de vis cu Horta. Iată, tot o finală româno-portugheză. Pop, da, care a jucat mult timp în această partidă. Talmer s-a mai odihnit. Din nou Zacaciurin, o evoluție constant bună în această întâlnire. Mână sigură pentru Turda, acest stângaci, care nu are o înălțime nemaipomenită, dar are calități fizice extraordinare, compensează. Vedeam acum la finale Cupei Challenge româno-portugheze, predilecție. Gol marcat de Șomlea. Steaua a câștigat cu Horta în 2006, Odorheiul cu Braga și acum Potaisa joacă cu Sporting Lisabona. Duminică va fi prima manșă de la ora 19 pe Digisport 2, duminica viitoare. Gol marcat de Daniel Pop. Bună evoluția sa. A căpătat încredere după acel gol marcat de la mare distanță. Iată ce frumos se luptă aici, îl depășește pe Răpciugă, insistă și scapă singur. Îl învinge pe Blažević. Om în plus pentru Turda. CSM-ul a scos portarul Șomlea. Discută la marginea terenului cu Pop și fructifică pivotul Becheru. Spunea oamenii din conducerea CSM-ului, un handbalist de viitor, iată că produce și centrul de juniorii de la CSM. Și mai sunt jucători importanți. Octavian Bizou, coordonatorul de joc, alături de Becheru, și portarul echipei a doua, scapă numele lui, îmi pare rău. Sunt componenții ai lotului de tineret, jucători importanți. 7 metri pentru Turda.
Da, și la fete, să nu uităm pe Dachenu, care a făcut pasul către echipa mare. Parada lui Blazevic a fost sigur bosniacul și au fandat din săritură. Și la CSM Slobozia e o jucătoare de la CSM, dacă nu mă înșel, Alina Ilie. Nu știu. Interul dreapta, jucătoarea de bună stângă. Da. Și Mădălina Ion, tot jucătoarea CSM-ului, care este împrumutată, și Elena Șerban, care a fost la București și ea împrumutată. Nu știu dacă sunt formate de CSM București. CSM, da. Slanian, pasă greșită a lui Stamate, a lui Șomnea și poarta goală. Scrie tânărul Fleșer și de pe bancă Țenghia îl felicită și spune că are braț bun, i-a arătat bicepsul. S-au antrenat mult portarii, vă spuneam, după ce s-a schimbat regulamentul. Nu mai dau numai pase de contraatac, dau și goluri din poartă în poartă. Da, la fete a fost o portăriță care a dat 3 goluri într-un meci. Toft. Și Grupi Sișdou, dacă ți-aduce Da, cu Rostov Don. Sigur. Da. A fost bun Ian Leslie atunci cu tactica sa pentru CSM. Altfel, să spunem că Rostov Don, fără Ian Leslie, a câștigat Cupa IHF. Dublă victorie cu Bettingheim. Iată și reluarea golului marcat de Dragoș Fleșer, care acum trebuie să scoată. Aruncare de la 7 metri, execută rusul Aslanian. Aruncă serios, ți-am zis. Nu există jumătăți de măsură pentru Aslanian. Juca multă vreme la Cehovski, Medvedi, da. Voroneș, Cehovski, Perm și Sporting Lisabona. De acolo vine, în 2016 a venit, de la viitoarea adversară a Kutaisei în finala Cupei Challenge. Participa la Jocurile Olimpice de la Beijing în 2008 și la Mondialul din Qatar, naționala Rusiei. Bine, naționala Rusiei nu mai înseamnă ce însemna pe vremuri. Eliminat Mihai Becheru. Da, spuneam de Elena Șerban, este bucureșteancă, dar de la Clubul Sportiv numărul 6, unde doamna Morari a format, știți, mai multe jucătoare. Așa și Cristina Neagu, este produs al Bucureștiului. Dar sigur că nu exista CSM-ul pe atunci. Școala sportivă 5, nu? Parcă formatoarea sau de acolo a început. da. Și a jucat la Plopeni. Spus noi la un moment dat la Ploiești, dar a jucat la Plopeni prima oară în ligă și după aia s-a dus la Brașov, apoi la Vâlcea și știți parcursul. Important este că din vară va juca pentru CSM București. Da. Și încă un model, iată, adevărat 100% românesc pentru tinerii, pentru copiii care vor să joace handbal și au ce să vadă la CSM prin venirea Cristinei Neagu, cea mai bună handbalistă din lume, care acum este în vacanță în România. Pivot, s-a dat picior intenționat aici la Rotaru, pivotul CSM-ului. Vedem în reluare. Gol înscris din nou de Pop, dar de dublă superioritate Turda, care mai micșorează diferența. 5 goluri pentru CSM. Minutul 57. Să vedem ce va juca Bucureștiul la 4 contra 6. Este luată om la om Stavrositu pe tânărul Pop. Glumește puțin Pablo cu el, împinge pe adversar și de genul lasă-mă și pe mine să joc. S-a luat fault în atac pe pivotare, pătrundere între doi adversari. Tibi Constantinescu. Încerca Militarul o recuperare în extremii. Scuta liber, înscrie cu
toată intervenția lui Militaru. 27-31, 2 minute și jumătate din partidă. Nu uitați, la 5 și jumătate avem finala pentru Cupa României între Dinamo și Dobrogea Sud de Constanța. Da, Cristina Neagu, CSS 5, Maria Covaci. Știam deci că la 5 aveam un lapsus în privința antrenoare. E bine să vorbim despre oamenii care au format astfel de jucători importanți în lume. Încă un gol pentru tânărul Dragoș Fleșer, care nu se exteriorizează foarte mult, ci salută și el cu echipierii de la bancă. Și acum spunem acum că coordonatorul centrului de junior de la Turda este Aurel Oroian, iar antrenori sunt Raul Marian, l-am văzut în prima repriză, și Iulian Alexandru. Fostul jucător de națională și de la Mina Orbaia Mare, un coordonator extraordinar, da, și de la Fibrex. Milosevic pentru roșu, extraordinar, schimbare de direcție și scrie sârbul Milosevic. Deci au văzut arbitrii faulta lui Zacaciurin, care pleacă spășit ușor spre bancă, nu protestează. Parcă și-a dat seama că va fi văzut și se ducea liniștit el spre banca de rezerve. Situația e cât se poate de clară. CSM București va câștiga medaliile de bronz în Final Four-ul Cupei României după ce a reușit să câștige primul ei trofeu în sezonul trecut la Final Four-ul de la Brăila. Acolo CSM-ul a învins în finala mare pe Steaua, după ce trecuse în semifinale de Dobrogea Sud. Acum CSM-ul locul al 3-lea, am același parcurs, dar la o scară națională pentru echipa masculină după cea feminină, care a câștigat Liga Campionilor în sezonul trecut și a venit pe locul al 3-lea la Budapesta acum o săptămână. Frumos a aruncat din vedere Tibi Constantinescu, o pasă venită de la roșu, 28-33. Da, sunt orgolii mari la CSM și în privința echipei masculine. Se anunță schimbări importante în această vară. Chiar de la vârf, în sensul că se va schimba și banca tehnică. Vom vedea ce se va întâmpla până la urmă. Faultat aici Cuta de către Rotaru, nici pentru tânărul internațional nu există meci amical. Încearcă să joace la nivel maxim tot timpul. Primește eliminare Rotaru. Mai sunt 23 de secunde din această partidă. Vor termina cele două echipe cu un om mai puțin. Bronz așadar pentru CSM București în Cupa României. Așteptăm duelul din campionat, să vedem cine va face pasul către finala campionatului după ce Turda conduce după un meci, conduce cu 1-0 în seria cel mai bun din 3 meciuri. Și s-a terminat până la urmă finala mică. CSM București locul 3 în Cupa României, Turda locul 4, 33-29 scor final într-o partidă agreabilă oferită de cele două formații care au pierdut ieri în semifinală cu Dinamo și cu Dobrogea Sud Constanța. Aceste două echipe vor lupta pe Disport 3 de la ora 17:30 de minute pentru trofeul Cupei României. Severin Cănescu și Costi Bună, vă mulțumesc și la revedere și ne reauzim de la ora 5:30